Bună ziua, dragii noștri urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Dacă nu vrei ca Seher și Yaman să divorțeze și, de asemenea, dacă vrei ca Canaan și Zuhal să meargă la închisoare, hai să apăsăm butonul de like și să vedem cine este de acord cu noi. Nu uitați să activați notificările pentru a fi notificat cu privire la primele videoclipuri. Se vor despărți Yaman și Seher. Cum va afla Yaman adevărul? Vor fi arestați Canaan și Zuhal. Îl va rând Volcan pe Duigu. Vă voi răspunde la întrebări în acest videoclip, oameni buni. Fără să pierdem mult timp, să trecem la noul episod din serialul Emanet. În noul episod al seriei Emanet, Yaman și Canaan sunt duși la operație. Operația la ficata lui Yaman este foarte reușită. Astfel, Canaan își atinge obiectivele. De asemenea, Yaman începe să se gândească la Canaan ca la o mamă devotată. Canaan spune să-mi sacrific propria viață pentru Yaman. Yaman își iartă și mama. Deci Yaman îl iartă complet pe Canaan după această operație. Yaman crede că Canaan nu este o persoană rea. Acesta ar fi sfârșitul lui Yaman. Seher decide să-l părăsească pe Yaman. Când Yaman se trezește de la operație, Seher părăsește conacul fără ca el să o vadă. Canaan și Zuhal îl defăimează și pe Yaman despre Seher. Yaman crede că Seher l-a părăsit cu adevărat. Yaman intră într-o depresie profundă când Seher îl părăsește. Dar din fericire, datorită lui Cenger, adevărul începe să iasă la iveală. Pentru că Cenger îi spune lui Yaman că trebuie să caute adevărul. Yaman s-a întors și el pe drum pentru dragostea lui. Genunchiul nostru se întoarce din nou la început. Pentru că vom vedea din nou scenele de despărțire ale lui Yaman și Seher. Dar această reuniune are loc imediat. Pentru că atunci când Yaman caută adevărul, el găsește adevărata fața lui Zuhal și Canaan. Yaman descoperă adevărata fața lui Canaan și Zuhal de la fiecare persoană la care se adresează. Desigur, Yaman află mai târziu despre șantajul și amenințările lui Canaan. Când Yaman află adevărul, se întâlnește cu medicul lui Canaan. Yaman află un alt adevăr de la medicul lui Canaan. Bineînțeles, sultanul încă face cel mai important punct. Pentru că sultanul încă decide să dezvăluie adevărul până la urmă. Sultanul Hala le spune lui Ali și Yaman că sunt frați. Deci se dovedește că Ali și Yaman sunt frați. Astfel, în cele din urmă, Yaman și Ali se reîntâlnesc. Yaman merge apoi să-i ceară lui Canaan să explice trecutul. La început, Canaan nu îi spune lui Yaman adevărul. Yaman nu-l crede pe Canaan și îi închidează pe Canaan și Zuhal. Ali are și pe Canaan și pe Zuhal arestați, nici măcar nu simpatizează cu lacrimile lor. Prin urmare, Canaan și Zuhal sunt în cele din urmă arestați și întemnițați. De asemenea, sultanul va ascunde în continuare adevărul pentru o vreme. Pentru că sultanul va continua să creadă că Ali și Yaman nu pot face față adevărului. Dar până la urmă adevărul va ieși la iveală. Pentru că sultanul va vedea în continuare relele din Canaan. Și sultanul va spune în continuare totul pentru a preveni acest lucru. Așa că sultanul va dezvălui în continuare că Ali și Yaman sunt frați. Yaman vede și adevărata fața lui Canaan. Când Yaman merge la conac, își dă seama că Zuhal cooperează cu Canaan. Prin urmare, în cele din urmă, Yaman îi trimite pe Canaan și Zuhal la închisoare. Ali cere și lui Canaan și Zuhal să dea socoteală și îi trimite la închisoare. Astfel, vom vedea scenele în care Canaan și Zuhal părăsesc serialul nostru. Desigur, Cici îl va trăda în curând pe Zuhal. Pentru că Cici va spune în curând tuturor adevărul despre Seher. Astfel, adevărata fața lui Zuhal va fi dezvăluită. Astfel, Yaman va cunoaște adevărata fața lui Zuhal. Yaman îi va părea foarte rău să afle adevărul. Yaman îl va trimite imediat pe Zuhal la închisoare. Zuhal va merge la închisoare pentru tot restul vieții. Sau Zuhal va muri și va părăsi serialul nostru. Pe măsură ce Zuhal încearcă să-i facă rău lui Seher, ea se poate face și ea însăși. Astfel, Zuhal va părăsi serialul nostru pentru totdeauna. Dar să nu uităm de această posibilitate. Fikret îi mai spune lui Yaman despre toate greutățile prin care a trecut Seher. Yaman observă tot felul de rele în Canaan. În acest fel, Seher și Yaman se întâlnesc din nou. Yaman merge imediat la Seher și își cere scuze. Seher îl iartă și pe Yaman pentru că îl iubește. Așa că Seher și Yaman se întâlnesc din nou. Yaman și Seher își vor putea trăi dragostea la maxim în acest timp.
Seher gătește mese foarte bune pentru Yaman. Yaman este și el pe picioare datorită mâncării bune a lui Seher. Desigur, Yaman vrea să-i ofere lui Seher surprize frumoase. Yaman îi cumpără lui Seher gustarea sa preferată. Yaman îi dă lui Seher vată de zahăr. Seher este, de asemenea, foarte mulțumit de surpriza lui Yaman. Așa începe o dimineață foarte bună pentru Seher și Yaman. Yaman și Seher decid să fie împreună în acest timp. Seher își trăiește în sfârșit prima noapte cu Yaman. Cu Seher și Yaman apropiindu-se, se va întâmpla un mare miracol. Seher nu se va simți bine după această abordare. În Seher vor exista amețeli și greață repetate. Seher nu va putea gusta din tot ce mănâncă. De fapt, Seher va leșina mult timp. Mai târziu, Yaman îl va duce pe Seher la spital. Vei afla că este însarcinată după ce se vor face analizele. Seher va fi foarte fericit să audă această veste fericită. Seher îi va spune lui Yaman că este însărcinată. Yaman va fi foarte fericit să fie tată. Sosirea bebelușului din Crimea va crea o atmosferă de fericire în întreaga familie. Întreaga familie împărtășește fericirea lui Yaman și a lui Seher. Nimeni nu va putea să-i separe din nou pe Yaman și Seher. Între timp, Seher își naște copilul. De asemenea, Yaman experimentează profund bucuria de a fi tată. Desigur, cineva va fi gelos pe copilul lui Seher. Acea persoană va fi Yusuf. Yusuf devine gelos când vede că toată atenția este acordată de copilul cu deget. Dar Seher și Yaman rezolvă această problemă în cele din urmă. Yusuf nu mai este gelos pe fratele său. Apoi totul începe să funcționeze. Zia este și ea fericită. Zia își găsește o soție. Dacă Cici este o persoană bună, se va căsători cu Zia. Deci, să spunem că Zia și Cici se vor căsători și ei. Dragostea lui Ibo și Cara continuă cu viteza maximă. În episodul următor, Ibo decide să oficializeze căsătoria cu Cara. Cu alte cuvinte, Ibrahim decide ziua căsătoriei cu Cara. Toată lumea va fi foarte mulțumită de această veste. În cele din urmă, Cara și Ibo fac primii pași către căsătorie. Desigur, ceva neplăcut continuă între Ibrahim și Cara. Dar și ei depășesc aceste probleme. Volcan, pe de altă parte, va încerca să rănească dragostea lui Ali și a lui Duigu. Pentru că Volcan este îndrăgostit obsesiv de Duigu. Dar datorită lui Ali, biciuirea lui Volcan se termină. În plus, Duigu îi va da o șansă lui Ali. Pentru că Duigu își va da seama că Ali lucrează din greu pentru ea. Și Duigu va experimenta regrete profunde. Dar Ali îl va ierta pe Duigu. Pe deasupra, Ali și Duigu vor deveni iubiți. Desigur, sultanul va continua să fie foarte mulțumit de această veste. Ali își va uita evenimentele triste prin care a trăit și își va începe din nou viața cu Duigu. Pentru că Semra și sultan le vor permite în continuare să se căsătorească. Ali și Duigu se vor reuni în sfârșit împreună. Așa că Ali și Duigu se vor căsători și vor fi foarte fericiți. Desigur, în episoadele următoare vor începe pregătirile pentru căsătorie ale lui Duigu și Ali. În curând Ali și Duigu vor fi căsătoriți și foarte fericiți. Neslihan și Frat se căsătoresc în sfârșit. De asemenea, Yaman și Seher îi ajută să se căsătorească. Deși există neînțelegeri între Neslihan și Frat din când în când, aceștia reușesc să depășească și aceste probleme. Ne așteptăm ca Seher să rămână însărcinată. Canan și Zuhal sunt, de asemenea, arestați și închiși. Dacă vă plac acest tip de videoclipuri, vă rugăm să dați like și abonați-vă. Și nu uitați să comentați, băieți. Stai bine și ne vedem din nou!